Ziua 1634 a războiului din Ucraina este marcată de o nouă tragedie în rândul civililor și de consolidarea pozițiilor defensive ucrainene, în timp ce Kievul anticipează pierderi masive pentru armata rusă pe parcursul lunii august. Vorbim despre un atac nocturn sângeros în regiunea Dnepropetrovsk, pe care forțele ruse l-au lansat cu drone asupra zonelor rezidențiale, lovind direct un bloc de locuințe din orașul Marhaneț. Din păcate, un băiețel de doar 3 luni a fost ucis în urma bombardamentului, iar alte 11 persoane au fost rănite, printre care un băiat de 5 ani și o fată de 12 ani. 7 dintre victime sunt spitalizate în stare critică. Administrația militară regională Dnepropetrovsk confirmă că loviturile au vizat direct infrastructura civilă ucraineană, accentuând criza umanitară din regiune. Pe plan militar, președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a subliniat direcțiile prioritare pentru trupele defensive. Este vorba despre întărirea pozițiilor armatei ucrainene, care își fortifică liniile de apărare, în special pe direcțiile Slaviansk și pe frontul de sud. Conducerea de la Kiev estimează că cel puțin 30.000 de militari ruși vor fi eliminați pe parcursul lunii august, pe fondul luptelor intense de uzură. Acest lucru pune o presiune masivă pe recrutarea de la Moscova. Rusia continuă să se confrunte cu dificultăți majore în completarea efectivelor militare. Conform analizelor de securitate, Kremlinul încearcă prin diverse stimulente financiare să evite o nouă mobilizare în masă. Încetinirea recrutării voluntare și pierderile constante de pe front pun presiune pe logistica militară a Rusiei. De asemenea, în ultimele 24 de ore, Ucraina și-a concentrat loviturile strategice asupra infrastructurii rusești din regiunea Leningrad și a porturilor de la Marea Baltică, vizând în mod special nodurile logistice și economice folosite de către armata Moscovei. Cele mai importante acțiuni ofensive din ultima zi sunt atacurile asupra unui port Ust-Luga, pe care forțele ucrainene au reușit să-l vizeze printr-un atac cu un val masiv de drone în profunzimea teritoriului rus, lovind cu succes infrastructura portoară din Ust-Luga, regiunea Leningrad. Acesta este un terminal petrolier vital pentru Marea Baltică, utilizat pentru exporturile de țiței ale Rusiei. Atacul a provocat un incendiu puternic și a perturbat activitățile portoare. Intensificarea campaniei cu drone cu rază lungă de acțiune. Loviturile recente, așa cum știm, fac parte dintr-o campanie intensificată în profunzime, în care Ucraina încearcă să sufoce capacitatea de rafinare, export energetic și aprovizionare a mașinăriei de război rusești. Efectele de uzură de pe linia frontului, pe lângă atacurile strategice de pe teritoriul Federației Ruse, bateriile de artilerie ucrainene și operatorii de drone FPV au continuat atacurile tactice de-a lungul întregului front, provocând distrugeri de blindate și tehnică militară în sectoarele fierbinți din est și sud. Și avem în aceste imagini, vedem campania intensificată a Ucrainei din luna august 2026, care a redus capacitatea de rafinare a petrolului din Rusia cu aproximativ 43%, provocând o criză severă de combustibil intern și scoaterea din funcțiune a facilităților industriale gigantice. Acest lucru s-a întâmplat prin atacuri repetate cu valuri de sute de drone, prin care Kiev a reușit să lovească rafinăriile cheie situate chiar și la peste 1200-1400 de kilometri distanță de graniță. Bilanțul pagubelor economice și al obiectivelor rusești afectate în ultimele săptămâni arată astfel. Rafinării majore scoase din funcțiune sau grav avariate. Și aici vorbim despre rafineria Orsk din regiunea Orenburg, situată la aproximativ 1470 de kilometri de granița cu Ucraina. Această facilitate strategică cu o capacitate de 6 milioane de tone pe an și-a oprit complet activitatea pentru o perioadă estimată la 6 luni în urma unui atac masiv din august. Gazprom Neftekhim Salavat din Bașchiria
Este unul dintre cele mai mari complexe de rafinare și petrochimie din Rusia, care a fost lovit în adâncul teritoriului rus, provocând incendii violente la instalațiile de procesare. Rafinăria din Iaroslav, a cincea cea mai mare rafinărie din Federația Rusă, aflată la peste 700 de kilometri de Ucraina, a fost cuprinsă de flăcări mari după ce a fost ținta unui atac masiv cu zeci de drone. Rafinăria Taneco din Nijnekamsk, lovită la mijlocul lunii august, la peste 1200 de kilometri de graniță, atacul a provocat daune structurale greu de remediat pe termen scurt într-o unitate care procesa anual 17 milioane de tone de țiței. Rafinăriile Ilsk și Sızran au fost atacate simultan, având o capacitate cumulată afectată de peste 15 milioane de tone de petrol pe an. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult! Uzina petrochimică Zapsibneftekhim din regiunea Tyumen, dronele ucrainene au lovit direct această fabrică gigantică de polimer de bază a grupului Sibur. Și acum discutăm despre impactul economic global asupra Federației Ruse prin aceste lovituri ucrainene. Au provocat deficit de producție. Producția internă de benzină a Rusiei a scăzut dramatic, acoperind în prezent doar 65% din cererea de piață. Deci nu mai putem vorbi de exporturi rusești, care este un lucru foarte, foarte bun, pentru că Rusia, toți banii care obținea din aceste exporturi de petrol, îi folosea pe frontul din Ucraina. Lucrurile astea, dacă continuă așa, Rusia nu va mai avea bani pentru război. Blocarea exporturilor. Rusia s-a văzut obligată să suspende exporturile de motorină și să înceapă importurile de urgență pentru a evita paralizarea transporturilor și agriculturii proprii. Situația a devenit atât de critică încât Moscova a ajuns să achiziționeze produsele petroliere din state partenere precum India. Afectarea flotei comerciale în paralel cu rafinăriile, loviturile ucrainene au avariat grav cel puțin 19 petroliere și un cargobot din flota fantomă pe care Kremlinul o folosește pentru a eluda sancțiunile internaționale. Astfel că în regiunile afectate, autoritățile ruse se confruntă cu cozuri uriașe la benzinării și nemulțumire din partea populației ruse, fiind nevoite să facă apeluri publice la calm către șoferi. Да, ну, может быть, 6 часов мы побудем в очереди, да. Да, на тусовке побывали, да, зато. Вот, такие вот дела. Всем привет! В Москве опять что-то случилось. Нет бензина, очереди, мы стоим уже 20 минут. И так по всему МКАДу. Что произошло? Да. Очередь, машин много. Вокзальное шоссе. Ёлки-палки, что там творится? Și acum trecem la ziua 1634 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 1370 de militari, 5 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 62 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, 3 mijloace de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind să doboare și peste 1800 de drone rusești. Vedem o analiză preliminară a Cyber Boroșno care ne arată că rachetele FP5 Flamingo au lovit probabil clădirea 106A de la RKC Progres din Samara, singura instalație rusească care asamblează în serie vehicule de lansare Soyuz 2. Se pare că clădirea gestionează sisteme electrice de bord, instrumente și, bineînțeles, plăcile de circuit, sisteme de control și cablajul. Clădirea 106B, utilizată pentru asamblarea finală, este situată în apropiere. Amploarea completă a pagubelor o să o aflăm pentru că este în curs de evaluare prin intermediul imaginilor din satelit. Complexul Progres din Samara arde puternic în această dimineață după un atac cu rachete FP5 Flamingo despre care vă vorbeam.
Pagubele grave par probabile, dar sunt necesare imagini din satelit, așa cum vă spuneam, pentru a confirma impactul. Vedem aceste imagini pe care le avem în acest moment. На нахуй. Я заснял. Ебать. Пиздец. Пошли посмотрим. Вот здесь пришли, вот под углом, вот тут. Не видно. Вот, блядь, тебя не видно, вот так все черное. Это тебе ничего не видно. Дом горит что-то. А еще люди вышли все. Și avem și imagini cu rachetele care pleacă către aceste ținte. Este vorba despre 2 rachete de croazieră ucrainene FP-5 Flamingo care ar fi lovit Samara. Ținta probabilă a fost CSKB Progress, care dezvoltă, așa că vă spuneam, produce și operează vehicule de lansare și nave spațiale de clasă medie pentru observarea Pământului și în scopuri științifice. Eu mă gândesc că sunt și scopuri militare, de aia a venit rândul acestei uzine să fie bubuite de către ucraineni. De asemenea, dronele ucrainene au atacat aerodromul militar rusesc din Savasleika, regiunea Nizhny Novgorod. Baza găzduiește aeronave MiG-31 capabile să lanseze rachete Kinjal. Se pare că aeronavele rusești sunt evacuate pe măsură ce atacul continuă, în timp ce apărarea aeriană rusească este activă în apropiere. Vedem imagini foarte sugestive. În aceste imagini, o dronă neidentificată care s-a prăbușit lângă Luncavița, județul Tulcea, la 5 km de granița cu Ucraina. Acest lucru a fost anunțat de către Ministerul Român al Apărării. Nu a fost detectată de către radar, deoarece zbura la o altitudine foarte mică. Drona s-a prăbușit într-o zonă împădurită și nu au fost raportate victime. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!